Ăla să mai primit urmare. Da? Gata. Aici e gata. Ce-e? Mami, dar întoarce-le pe toate pe față. Ca să știi ce cauți. Le întoarce mami. Hai, nu vrei să te întorci cu fața la mami? Cate, mami, cate, mami, cate, mami, cate, mami. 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 Nu scoatem. Hai să-l facem pe tot. Hai. Hai ca să facem bravo! Facem bravo! Ce mai pui acum? Unde-i măgărușul? Unde-i măgărușul? Ai, nu scoate, Andu, nu scoate, mămică. Hai să-l facem repede pe tot, da? Și după aia scoatem. Ai făcut pantera și măgărușul. Hai, pune și ursulețul. Repede, repede, hai. Ce e ăla? Cap de porcușor. Hai, repede, repede, că mai avem 3 minute. Ce e ăla? Și ăsta? Ursuleț, da? Acum nu mai e pe tata. Bravo! Bravo! Hai, arată tot. Uite, bravo! A făcut Andu. Dă-i să te pupi, mama. Hai, dă-i să te pupi. Dă un pup lui mami. Andu, hai, dă un pup lui mami. Hai, dă un pup.